Bă, deci cea mai bună invenție care am văzut-o până acum, plătești 4 lire și îți dă ce vrei tu. Uite, ce să dau? Șampon, apă. Ia uite, asta îl dă la feon. Are și dezinfectant. Tot. Și vreau să spăl un pic pe picioare, că am fost în... Gata, mi-a băgat 4 minute. Apă băgăm acum. Ia. Dai acolo să te spăl pe picioare. Jos. Și e caldă apa, bă! Așa, acum îi dau un pic de șampon. Și cum? De unde îi dau șampon? Stop. Șampon. A, e șampon cu totul! Spălăm și la ouțe și la funduleț, pe mânuță, și cealaltă mânuță. Acum apă normală. Dai mereu stop. Nu. Ia atât aici. Plătim. Bă, mi se pare cea mai tare chestie, invenție. Și apa caldă. Și acum mai dăm cu feonul. Ia. Ia. Dar ăsta e frică de feon. Ia uite-l. Bă, nu sări, nebunule. Da, aici. E prima oară, ce vrei. Așa, scutule. Așa, bravo, bravo. Bravo, băiatul. Bravo. E panicat că nu i-am făcut niciodată aici. Da, mă. Vai. De la pulică. Aici. Da. Gata. Tot e udul, că? Dar măcar e curat. Hai, scută-te, fă-ți gheață, hai. Scută-te. Așa.